de bine aici la maluri, că n-am mai plecat o săptămână. Zi și tu ce frumos e, măi, să știi că eu am început să invidiez pe colegii mei, da, pe Marian, pe Doina, pe Lili, pe Gabi. Au, Doamne! Da. Cum poți tu să fii invidioasă pe colegii tăi? Da. Vai, mi-e teamă, păi înseamnă că dacă e vorba despre mine, invidia ta se poate transforma și în altceva. Da? Dar de ce să fiu invidioasă pe tine? Pentru că ți-am zis, anul ăsta va fi anul meu, voi fi harnic ca o albină. Da? Da. Păi și atunci de ce nu muncești? Păi vezi că nu știi? Pentru că la ora asta albinele încă hibernează, draga mea. Tu ai vorbit cu Nea Gheorghe? Dar cu cine vrei să vorbesc? Cu țața Gherghina? Țața Gherghina se pricepe la lucruri din astea, cultura mare, grâu, porumb, floarea soarelui. Nea Gheorghe se pricepe la albine. Măi! Cum a fost anul acesta? Anul acesta pot să zic că a fost și bun și mai puțin. Dacă m-am dezvoltat cu un număr de 20 de familii de albine, producția de miere a fost totuși un pic compromisă. Dacă la prima extracție de rapiță și de salcâm, datorită condițiilor meteo, nu am putut să fac nicio extracție. După aia, practic, un pic s-a mai îmbunătățit la producția de tei și de poliflora, care a fost totuși cât de cât mai bunicică. Dacă a fost anul trecut o iarnă foarte dificilă, da, deci ce vedeți dumneavoastră stupina, deci toată prisaca care e așa, într-o săptămână a fost acoperită, deci de zăpadă. Deci a fost zăpadă și la 1,20 m. Zăpada n-a dăunat atât cât a fost viscolul și gerurile, au fost temperaturi și de minus 22 de grade. Deci după zăpadă au venit gerurile cumplite. Dar n-ați putea să le adăpostiți undeva? Nu poți să le ții. Albinele trebuie să ierneze în mediul natural. Fără nimic. Deci trecerea de la frig la căldură, dacă le-aș adăposti sau le-aș face, ar dăuna practic genetic. Deci în lunile lui februarie, începutul februarie, matca trebuie să înceapă să o atu. Deci, dacă eu le-aș băga undeva într-un mediu mai cald, ar începe, practic, alt circuit, mai din timp. Și apoi, dacă le scoate în mediul natural, ar răci puietuș, care e foarte păcătos. Practic, albinele spun singure ce trebuie să faci tu. Cum trebuie să lucrezi, cum trebuie să dezvolți un cuib, cum trebuie să ajungi, când trebuie să extragi mierea. Practic nu mai are atunci unde aduna. Ele spun ce să faci sau cum să faci. Așa v-au spus și atunci când v-ați dus într-un lan de floarea soarelui, care arăta foarte bine, mi-ați spus, dar care n-avea niciun pic de nectar. Deci, acum 4 ani am mers într-o localitate prin Ialomița, Corbu, îi spune, într-un lan de floarea soarelui, unde floarea era așa de mare încât pălăriile mexicanilor. Și cu o tulpină destul de groasă, zic, aici o să fie producție, aici o să meargă. Aveam și apă, că și apa e o problemă vara la câmp pentru albine. Și a fost floare modificată genetic și nu avea niciun pic de nectar. Ele fugeau din floarea mare și se duceau una cu pălărioara micuță de... Da. Dar v-au dat un semn, n-avem ce să mâncăm, ce să culegem. Spus, să știți că o albina nu intră într-o floare care nu miroase cum trebuie. Deci ea își face selecția. Ea știe, dacă floarea asta nu are nectar sau are un miros specific care nu îi dăunează ei, atunci ea nu intră în floare. Sunt mult mai deștepte decât noi. Deci, mi-ați spus și că aici, unde aveți atâția stupi, o albină știe exact care este locuința ei, să zic, nu? Ce se întâmplă? Deci, cum e o familie de oameni, așa e o familie de albine. Dacă albinele nu știu fiecare casa lor, deci în perioada de vară, dacă o lucrătoare
care vine încărcată poate să intre dintr-un stup într-altul, după ce și-a lăsat toate ce a adus, o dă afară albinele. În perioada de toamnă, iarnă, când așa mai ies afară, o albină care intră dintr-o familie într-alta e ca un dușman. Deci nu e primită. Am văzut că le-ați pregătit de iarnă. Ce le-ați făcut? Ca să neze bine o familie de albine, trebuie să... Vă dau un exemplu. Dacă are 6 rame cu albină populată, deci trebuie să aibă 7-8 rame cu miere. Că sunt pline, că nu. Deci mai bine să fie decât să nu se ajungă. Exact. Și apoi și stimulare cu miere sau cu rame de la rezervă. Da, am văzut că le-ați pus aici o cârpă mai de... mai acolo, ăla e un roi de anul acesta și nu are 4-5 rame. Deci i-am redus cuibul și hăinuțe să-i țină de cald. Deci și deasupra eu nu îi practic prea înfofolesc așa, că și ele transpiră, ca orice, și ca omul și ca tot. Fiindu-i prea cald, face condens. Stupul care a făcut condens, practic, în momentul ăla deja ea se închide la culoare, mucegăiește și face altele. Dă un miros specific stupului și nu... Sau cutia, poate să prindă pe pereți mucegaiul. Dacă îmi spuneți așa, că se schimbă clima, că e secetă mare, că se vin și se plantează tot felul de plante modificate genetic și toate cele, înseamnă că numărul albinelor o să scadă. Dacă dispare albinele, practic și viața pe pământ va suferi.